Sfânta Evanghelie după Marcu. Capitolul 8. Săturarea celor 4000. Acest neam cere semn. Păziți-vă de farisei și de Irod. Vindecarea unui orb. Mărturisirea lui Petru. Întâia vestire a patimilor. În zilele acelea, fiind iarăși mulțime multă și neavând ce să mănânce, Iisus, chemând la sine pe ucenici, le-a zis: Milă-mi este de mulțime, că sunt 3 zile de când așteaptă lângă mine și n-au ce să mănânce. Și de-i voi slobozi flămânzi la casa lor, se vor istovi pe drum, că unii dintre ei au venit de departe. Și ucenicii lui i-au răspuns: De unde va putea cineva să-i sature pe aceștia cu pâine, aici în pustie? El însă i-a întrebat: Câte pâine aveți? Răspuns au lui: 7. Și a poruncit mulțimii să șadă jos pe pământ. Și luând cele 7 pâini, a mulțumit, a frânt și a dat ucenicilor săi ca să le pună înainte. Și ei le-au pus mulțimii înainte. Și aveau și puțini peștișori. Și binecuvântându-i, a zis să-i pună și pe aceștia înaintea lor. Și-au mâncat și s-au săturat și au luat 7 coșuri cu rămășițe de fărmituri. Și ei erau ca la 4000. Și i-a slobozit. Și îndată intrând în corabie cu ucenicii săi, a venit în părțile Dalmanutei. Și au ieșit fariseii și se sfădeau cu el, cerând de la el semn din cer și ispitindu-l. Și Iisus, suspinând cu Duhul Său, a zis: Pentru ce neamul acesta cere semn? Adevărat grăiesc vouă, că nu se va da semn acestui neam. Lăsându-i, a intrat iarăși în corabie și a trecut de cealaltă parte. Dar ucenicii au uitat să ia pâine și numai o pâine aveau cu ei în corabie. Și el le-a poruncit zicând: Vedeți? Păziți-vă de aluatul fariseilor și de aluatul lui Irod. Și vorbeau între ei zicând: Aceasta o zice fiindcă n-avem pâine. Și Iisus, înțelegând, le-a zis: De ce gândiți că n-aveți pâine? Tot nu înțelegeți, nici nu pricepeți. Atât de învârtoșată este inima voastră. Ochi aveți și nu vedeți, urechi aveți și nu auziți, și nu vă aduceți aminte. Când am frânt cele 5 pâini la cei 5000 de oameni, atunci câte coșuri pline de fărmituri ați luat? Zisau lui: 12. Și când cu cele 7 pâini la cei 4000 de oameni, câte coșuri pline de fărmituri ați luat? Iar ei au zis: 7. Și le zicea: Tot nu pricepeți? Și au venit la Betsaida și au adus la el un orb și l-au rugat să se atingă de el. Și luând pe orb de mână, l-a scos afară din sat și scuipând în ochii lui și punându-și mâinile peste el, l-a întrebat dacă vede ceva. Și el, ridicându-și ochii, a zis: Zăresc oamenii, îi văd ca pe niște copaci umblând. După aceea a pus iarăși mâinile pe ochii lui și el a văzut bine și s-a îndreptat, căci vedea toate lămurit. Și l-a trimis la casa sa zicându-i: Să nu intri în sat, nici să spui cuiva din sat. Apoi au ieșit Iisus și ucenicii lui prin satele din preajma Cezareei lui Filip. Pe drum îi întreba pe ucenicii săi, spunându-le: Cine zic oamenii că sunt? Ei i-au răspuns lui zicând: Unii spun că ești Ioan Botezătorul, alții că ești Ilie, iar alții că ești unul din proroci. Și el i-a întrebat: Dar voi, cine ziceți că sunt eu? Răspunzând, Petru i-a zis: Tu ești Hristosul. Și el le-a dat poruncă să nu spună nimănui despre el. A început să învețe că Fiul omului trebuie să pătimească multe și să fie defăimat de bătrâni, de arhierei și de cărturari și să fie omorât, iar după 3 zile să învie.
și spunea acest cuvânt pe față. Și luându-l Petru deoparte, a început să-l dojenească. El însă, întorcându-se și uitându-se la ucenicii săi, l-a certat pe Petru și i-a zis: „Mergi înapoi a mea, Satano, căci tu nu cugeți cele ale lui Dumnezeu, ci cele ale oamenilor.” Și chemând la sine mulțimea, împreună cu ucenicii săi, le-a zis: „Oricine voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Căci cine va voi să-și scape sufletul, îl va pierde, iar cine va pierde sufletul său pentru mine și pentru Evanghelie, acela îl va scăpa. Căci ce-i folosește omului să câștige lumea întreagă dacă își pierde sufletul? Sau ce-ar putea să dea omul în schimb pentru sufletul său? Căci cel ce se va rușina de mine și de cuvintele mele, în neamul acesta desfrânat și păcătos, și Fiul omului se va rușina de el când va veni într-o slava Tatălui său cu sfinții îngeri